Nu știu pe care să iau pentru că îmi plac foarte mult ambii, îmi plac și aceștia, dar îmi plac și aceștia. Cred că o să iau pe aceștia până la urmă, habar n-am, deci îmi plac amândoi. Aș merge și așa dacă nu, dar, dar sunt ok, nu știu, încă nu știu, chiar nu știu pe care o să-i păstrez, dar văd eu până la final. Astăzi m-am gândit să vă iau cu mine la facultate, o să iau câteva cadre de acolo. Ideea este că este ora 11 aproape la mine. Teoretic avem de la 10 facultate, însă merg de la ora 12 pentru că nu am reușit să mă trezesc la timp, așa că mergem pe 12. Era un seminar de la 10, deci nu pot să zic neapărat că e atât de important și e ok. Astăzi am facultate până la 5 sau până la 6, cred că până la 6. Nu știu cât o să stăm pentru că s-ar putea să ne lase mai repede de la al doilea seminar. Practic acolo avem de făcut un proiect, iar proiectul respectiv eu deja l-am terminat și atunci nu prea mai are rost să stăm atât de mult. Dar mă gândeam să vedeți cum este și la facultate și de aceea mă gândeam să vă iau cu mine, pentru că este foarte interesant și acum în aceste 2 săptămâni cât încă fac facultate, mă rog, teoretic 3, practic 2, o să vă iau unele zile și cu mine la facultate pentru că vreau să vedeți ce fac și în timpul acesta, pentru că, până la urmă, facultatea pentru mine este un stadiu sau, mă rog, o parte din viața mea destul de importantă, ca să spun așa, pentru că datorită ei am ajuns eu la Cluj, datorită ei și așa mai departe, sunt multe lucruri. Și atunci aș vrea să vă arăt și această parte din viața mea și oarecum să includ în vlogmasuri. După ce se termină partea cu vlogmasul, cred că din ianuarie o să facem anumite vloguri în care o să vorbim despre anumite, sau mă rog, anumite sfaturi despre facultate și ce ar trebui să facem să treacă mult mai ok anii aceștia și să fie foarte faini și să nu treacă așa foarte aiurea. Ideea este că îmi pare foarte bine că am ajuns la facultate, recomand ca experiență. Ideea este că nu știu neapărat dacă te ajută în viața sau nu, pentru că poți să reușești și fără, dar e de recomandat pentru experiență. Mi-am bifat 2 task-uri când am venit la facultate, 2 task-uri pe care nu mi le-am bifat în liceu, și anume să devin șef de grupă, ceea ce am și reușit. Mă rog, în prezent nu mai sunt, dar am fost, deci am ajuns ca șef de grupă și după aceea al doilea task era să particip în cadrul balul bobocilor și am reușit asta în anul întâi de facultate, unde am luat Mr. Popularitate. Am avut cele mai multe like-uri pe pagina de Facebook. Deci pot să zic că este chiar fan la facultate și îmi place foarte mult. Plus că sunt în Cluj și mi-mi place foarte mult Clujul și atunci totul este frumos. Cum ar spune Sensi, parcă viața este roz și roz este lumea toată. Bineînțeles că afară plouă și iar nu ninge, mă enervează la maxim chestia asta și sper să ningă în viitorul aproape. Deci, ideea este că eu deja ies de la facultate, este ora 4. Am ieșit mai repede, după cum am zis, nu am stat atâta. Am vrut să-mi fac dimineața abonament la bus, însă nu am reușit, din păcate, pentru că nu am avut carnetul de student la mine și aveam doar o poză cu el, dar sper să reușesc să-mi fac diseară sau mâine. Eu merg acum acasă și oricum o să mai vorbim de acasă mai multe chestii. Ideea este că am făcut doar un curs și un seminar, la fel cum am zis, n-am stat numai 4 ore și de fapt 2 ore cu 5 ore, dar a fost foarte fain și mi-a plăcut. Cam așa arată campusul. Oricum v-am pus și niște videouri cu el ca să vedeți cum arată.
deci iarnă ninge, mă enervează la maxim chestia asta și o zi destul de ploioasă, mă rog, mai mohorâtă, mai norată, dar sper să iasă soarele, nu știu de unde. Mă rog, hai că e ok, dar tot aș prefera să ningă. Mă enervează la maxim chestia asta. Deci, acum merg să îmi fac abonamentul la bus. Ideea este în felul următor. Am fost acasă și acum m-am îmbrăcat înapoi ca să merg să fac abonamentul, pentru că nu vreau să mai dau banii aiurea pe bilete. Sper să fie deschis, pentru că nu știu dacă pot să fac aici Mărăști. Ideea este că acolo la primărie în Mănășturi, pe mea nu am putut să fac, dar sper să pot să fac aici. Plouă, dar de data aceasta măcar am cu mine carnetul de student și tot ce îmi trebuie. Și ideea este că nu e foarte departe, este aproape, deci nu o să-mi ia atât de mult ca să ajung acolo. Sper să reușesc să fac. Bun, deci eu cum am ajuns acasă, mă puțin să-mi trag sufletul, că a durat ceva până ce am urcat la etajul 5 la mansardă, să punem și becurilii, cum s-ar spune. Mi-am făcut cardul până la urmă, ca să știți, am reușit și ideea este că, bineînțeles, că am stat la o coadă infernală, am stat vreo jumătate de oră la rând, din câte am înțeles, acolo se stă cam în fiecare zi câte jumătate de oră. Deci cam așa este în fiecare perioadă a zilei. Și important este că l-am făcut până la urmă. Azi cred că o să fie un vlogmas mai scurt, deși nu prea am făcut astăzi mare ce pregătiri pentru Crăciun, de fapt aproape deloc. Mai mult ați fost cu mine la facultate, să vedeți cum este. Am filmat doar puțin pentru că n-am putut mai mult, dar poate de altă dată o să spun mai mult. Mi s-a dezlipit aici, bineînțeles, am zis și în vlogul când am pus instalațiile. Și ideea este că mâine am un parțial, sau acolo, cred că parțial. Este foarte greu și, mă rog, greu. Ideea este că știu până la un moment dat, iar după aceea nu mai știu, mă blochez și ar trebui să mă pun să învăț. Pentru că ar trebui să iau o notă cât de cât ok, să mă mențin ca și acum. Ideea este că am ajuns în anul 4 de facultate, așa că să vă zic un mic story, fără să am vreo restanță. Și în primul an de facultate, de fapt, nu prea am învățat deloc, dar după aceea am stat și m-am gândit în al doilea an de facultate că, mă rog, am pus în balanță faptul că fie lucrez 5 zile pe săptămână, mă rog, atunci lucram part-time, fie lucrez 5 zile pe săptămână, a câte 4 ore în fiecare zi, timp de un semestru întreg, sau fie învăț într-o sesiune, iau note bune și nu mai este nevoie să învăț. Mă rog, nu mai este nevoie să lucrez, pardon. Ceea ce am și făcut, pentru că este mult mai ok așa și mi-am dat seama că pot să trăiesc și din burse. Acum am ajuns să am 3 burse, dar probabil o să vă spun într-un vlog ulterior cum am luat și cele 3 burse. Vreau să vă zic că aș menține chestia asta, să nu am nici restanțe în continuare, pentru că măcar pot să zic și eu că termin facultatea fără să fi avut vreo restanță. Bun, de facultate cam asta am vrut să vă zic, am vrut să știți oarecum din mare ce și cum este și ce fac eu la facultate. Sunt pe management în turism, nu știu dacă v-am zis asta, anul 4, în Cluj-Napoca la USAMV. Nu știu dacă o să continui pe domeniu, la fel cum fac majoritatea persoanelor, pentru că nu știu dacă continuă pe domeniu după ce termină facultatea, însă cu siguranță m-a ajutat această facultate și mi-a plăcut oricum foarte mult și poate o să fac și master, nu se știe. Ideea este că pentru mine facultatea a fost ca o rampă de lansare sau ca o rampă de scăpare de Baia Mare, pentru că nu am vrut să mai stau în Baia Mare. Îmi place foarte mult cadrul, deci efectiv ador instalațiile și oricum v-am mai arătat, dar vă mai arăt o dată. Seara da, ok, super. Seara să vedeți și mai fain și la fel și aceasta.
Până mâine eu zic să fiți mai buni și, cum vă zic în fiecare seară, să învățați, pentru că învățați pentru viitorul vostru. De fapt asta nu v-am mai zis-o până acum, dar vă zic acum. Învățați pentru voi și orice faceți, să luptați pentru visele voastre, pentru că asta e cel mai important. Și eu m-am ajuns la un dat la o concluzie că mai bine să lucreze alții pentru visul meu decât să lucrez eu pentru visul altora. V-am lăsat. Pa, pa!